ce mulțis amui bai. Ni unu. De ce dai? Și încă unu. Și încă. Stai. Ioi, mă, ni câți vin. Hei, poate că au venin. Să ne depărtăm puțin. Să ne depărtăm puțin. Ni? Să nu mă pălești, că de-ți dau una și eu uit să mai vorbești. Ni? Eu te-am avertizat, dar vezi, nu am ceva aici, că mi s-a umflat. Eu ți-am zis că te topișcă, dar tu nu mă crezi. Că n-aș da degeaba în tine. Vezi? Nică treci un prinț. Tu vrei să dai în mine și tot timpul minți. Nu, mă, ce fain eu mor. Ăștia care-s mor pe jos, parcă îți cobor. Dă în ăsta, dă acum, dă că-s pregătit. Dar nu da chiar așa, că m-ai întinețit. Ni la ăsta, nici e tare, nici e solipit. Tă m-am murdărit. Iu, și pe cine ești destul? Iu, uite ăla are pui. Iu, cred că a încălcat pe un cui. Iu, tu n-aveai un cucui? Unde-i prințul? Nu-i. Băi copile, te-am ajutat, ți-am zis de atâta ori, ai grijă să nu spargi ceva. Lăsați, se cumpără altele, nu e problemă. Ce ai făcut tu, trăznicea, Dumnezeu să te trăzea? De azi merg la sală! În sfârșit acasă. Florentin! Florentin, du-te la pâine! De-al dracu și de ambițios mă duc dezbrăcat. Când mama ta spune să faci curat, reacționezi cam așa. Faci curat! Faci curat! Trăiască nații, măi! Trăiască nații, măi! Doamna digirintă, ca să rezolvăm cu asemțele, să fă un buchet de flori, o cafea, ceva, vreți? Aoleu, Gucci. Tati, de ăștia mă ocup eu! Vă sparg să moară mama! I am a hero! Tati, man down! Ești prost ca măt. Da, m-a alunecat. Ești nebun? Ești prost, numărul buzaba, zavula buzezi, încărânta bububa, pa. Du-te, mă, că-ți dau o palmă de... Ha